Bună dragilor și bine ați venit la o filmare interactivă. Vom încerca să vedem mesaje din viitorul vostru și de asemenea vom încerca să vedem încotro se îndreaptă o situație anume din viața voastră, o relație, o situație financiară în care sunteți, o situație personală, poate o situație de familie. Depinde fiecare ce are pe suflet. Așa că vă voi ruga să alegeți un pachet de cărți, vă voi ruga să alegeți intuitiv. Dacă voi simțiți să alegeți mai multe numere sau mai multe pachete de cărți, este la fel de bine, cu siguranță sunt acolo mesaje pentru voi. Aveți așa, numărul 1, numărul 2, numărul 3, numărul 4, numărul 5 și numărul 6. Veți găsi în descriere timpii pentru fiecare număr în parte și, acestea fiind spuse, să vedem care este viitorul fiecăruia dintre voi. De asemenea, vă rog să țineți cont de faptul că sunt etalări pur generale, nu au cum să se potrivească perfect fiecăruia dintre voi, așa că vă rog mult să luați din ele doar ceea ce se potrivește cu situația în care voi sunteți. Eu vă pupăcesc, vă iubesc și ne vedem la numerele alese de voi. Să vedem pentru cei de la numărul 1. 9 de spade, 7 de cupe și aveți și împăratul. Momentul prezent, să vedem în viitor. Ok, și 8 de bâte la baza pachetului. Păi, dragii mei, aici vă văd foarte stresați legat de sau mai bine spus, e un stres care are legătură ori cu o persoană autoritară din viața voastră sau cu un bărbat, posibil să fie vorba de zona statului, zona autorităților, care vă cam stresează în această perioadă. Vă văd că vă faceți tot felul de planuri, posibil de asemenea și această conjunctură să vă ofere tot felul de oportunități spre viitor, însă e adevărat, e posibil să nu vă simțiți foarte confortabil, da, în situația în care sunteți și din acest motiv posibil să vă faceți tot felul de iluzii în acest sens. Acum, posibil să fiți și voi și posibil să fiți cam rigizi cu privire la o situație anume din viața voastră, la o relație, și atunci să nu vă dați voie să vedeți dincolo de ceea ce vi se arată. Poate e cazul să fiți aici ușor mai maleabili. Repet, ori voi, ori această persoană din viața voastră care este destul de autoritară și care vă pune tot felul de piedici. Pentru unii, bineînțeles, v-am spus, poate fi vorba și de zona statului care vă cam limitează, sau șeful, da, locul de muncă, undeva unde este o autoritate asupra voastră. Acolo, e adevărat, nu se petrec lucruri foarte frumoase, foarte bune, dar să știți că în viitor lucrurile se vor îndrepta. Și avem justiția pe zona viitorului, semn că vi se face dreptate divină, ori reușiți să rezolvați ceva cu niște acte, ori posibil să apelați la o persoană care se pricepe în acest sens și să vă ajute să ieșiți din toată această poveste de aici. E adevărat, această dreptate de aici poate să vorbească și despre o dreptate divină care se întâmplă într-un mod magic pentru voi. În viitor vă văd aici că aveți tot ce vă trebuie. Posibil să încercați aici să vă faceți inventarul în viitor. Vă văd că totuși sunteți într-o poziție mai sus față de cum sunteți acum, în sensul că aveți dreptatea de partea voastră, această autoritate văd că e posibil să dispară din viața voastră și odată dispărută posibil să vă ofere un sentiment de sărăcie, de abandon, de singurătate, de boală, știu eu, dar totuși văd că vin vești bune către voi. Vești bune către voi, posibil chiar de la distanță sau ceva ce are legătură cu drumurile, poate la un drum se întâmplă toate aceste lucruri. Pentru unii eu simt că cam veți pleca din toată această poveste, veți lăsa în urmă și ori mergeți, v-am spus, pe zona actelor, zona justiției și căutați acolo ajutor și îl primiți, ori discutăm despre faptul că vi se face dreptate divină și pur și simplu parcă e o persoană aici care vine în viața voastră și care vă ajută. O femeie în mod special, o femeie foarte plină de viață, o femeie puternică, poate să fie o prietenă, o soră, mama, deci e cineva aici care vă ajută să reglementați lucrurile. În prima instanță, posibil să pierdeți ceva pe zona financiară pentru unii, da? Nu-i pentru toată lumea.
V-am spus, pentru alții posibil să fie vorba de acel sentiment de singurătate. Cu toate că uneori suntem înconjurați de mulți oameni, avem acest sentiment. Da? Nu e neapărat acum să fiți și singuri. Sunt energii foarte puternice la voi, e nevoie să depășiți aici acest blocaj cu împăratul, deci o autoritate, cineva care vă blochează, cineva care nu vă lasă să exteriorizați. Interesant, dragii mei, vă pup și mergem la următorul număr. Să vedem pentru cei de la numărul 2. Aveți așa, în momentul prezent 7 de bâte, regele de monede și 6 de spade. Voi vreți să faceți un drum și în viitor avem 3 de bâte, 5 de bâte și 5 de cupe și la bază avem 3 de cupe. Voi poate sunteți într-un trio pentru unii dintre voi, pentru alții discutăm despre o perioadă din viața voastră în care sunteți cam provocați, ori pe zona locului de muncă, ori nu stați bine din punct de vedere financiar. Ceva văd că se întâmplă aici, dragii mei, și nu prea vă mulțumește, ca să spun așa, e ceva ce vă provoacă. Vă văd că faceți un drum în momentul de față sau în viitorul foarte, foarte apropiat, un drum, o schimbare, o mutare. Poate are legătură cu zona aceasta tradițională, poate chiar cu zona României pentru unii dintre voi, bineînțeles. Și în viitor vă văd stând la depărtare, privind poate spre tărâmurile actuale în care sunteți. Și mai văd aici totuși o perioadă în care veți avea de înfruntat diferite obstacole, poate iarăși concurență, ori la locul de muncă, ori într-o relație. Cu acest 5 de cupe tare m-aș gândi eu că alegeți să dărâmați anumite lucruri, alegeți să sacrificați anumite lucruri și să rămâneți în picioare așa cu speranța și cu planurile de viitor. Văd aici totuși foarte multe mesaje de iubire, foarte multă voie bună, în special pe zona copiilor, sau de la o persoană foarte dragă vouă, o persoană care poate este mai tânără. Pentru voi aici să știți că iarăși e posibil ca acolo unde vreți voi să mergeți sau schimbarea pe care vreți voi să o faceți să vă ducă într-o poziție în care să aveți de luptat cu ceva anume, cu o persoană, cu tot felul de lucruri care se întâmplă în jurul vostru și e posibil să vă dezamăgească în primă instanță, dar vă văd totuși că priviți foarte pozitiv spre viitor. Interesant, dragii mei, e o etalare frumoasă și la voi. Să vedem pentru cei de la numărul 3. Aveți așa, soarele, sunteți bine, 5 de spade, cavalerul de bastoane și în viitor, hai să vedem, 10 de bâte, forța sau puterea și 8 de monede. Ok. Iar la bază avem împăratul, da. Și la voi simt că discutăm despre o decizie care se ia sau care se va lua la nivel înalt, un conducător, șeful, șefa, o persoană care conduce în familia voastră. De asemenea, puteți să fiți și voi, dacă știți că în momentul de față dețineți o poziție de conducere, da? Ori la locul de muncă, ori în familie, ori într-un grup, ori în general în viața voastră, dacă vă știți mai rigizi și dacă vă știți că sunteți foarte siguri pe voi, atunci da, voi sunteți această persoană. Cavalerul de bâte de aici, să știți că îmi spune că porniți așa pe un drum cu foarte mult entuziasm, aveți tendința să vă aruncați cu capul înainte, parcă deja vă și simțiți acolo sus pe cer undeva. Poate să fie vorba de o poziție de conducere la locul de muncă pentru unii dintre voi, da? Pentru alții, bineînțeles că poate să fie vorba de faptul că vă doriți ca în sfârșit să se facă lumină în viața voastră. Văd iarăși foarte multă pasiune pe zona de cuplu sau pe zona prietenilor și o nedreptate pe care ori o faceți fără să vă dați seama, în sensul că vă gândiți foarte mult la voi, vă puneți pe voi pe primul loc și atunci e posibil să dezamăgiți anumite persoane, da? Dar nu o faceți cu intenție. Dar v-am spus, pentru alții e posibil ca vouă cineva să vă facă tot felul de
lucruri mai puțin plăcute. În viitor văd aici foarte multă apăsare, foarte multă activitate, foarte multă muncă. Da? Muncă, ori să reparați o relație, ori aveți foarte mult de lucru în următoarea perioadă. Și văd că totuși aveți aici o putere fantastică. Văd că sunteți persoane puternice, cei care ați ales acest pachet de cărți. Sunteți, cel puțin dacă sunteți femei, sunteți o femeie din aceea fatală, da? Extraordinar de puternică, o femeie care se poate lupta cu multe lucruri și o femeie care dă foarte mult dovadă de multă claritate mentală. E adevărat, să vă așteptați la o perioadă în care toată lumea o să tragă de voi din toate părțile, dar v-am spus, văd că vouă vă place. E ca și cum acum vă solidarizați această poziție la care voi visați aici sau această poziție în care ați fost proaspăt puși, da? Ca să spun așa. E interesant, dar dacă discutăm de zona relațiilor, să știți că e o perioadă foarte intensă, o perioadă cu multă pasiune, o perioadă în care cineva încearcă pe cât posibil să repare acolo ceva la voi. Și asta este bine. Să vedem pentru cei care au ales acest pachet de cărți. Și aveți așa, în prezent, asul de monede, regele de bâte, cavalerul de monede. Și în viitor aveți magicianul, îndrăgostiții și regina de bâte. Foarte frumos. E un suflet pereche aici la voi și asta se simte foarte intens. Suflet pereche nu e neapărat de dragoste, poate să fie vorba și de o persoană care, să spun așa, este foarte apropiată de voi, o persoană cu care vă înțelegeți foarte bine, o soră, un frate, un vecin, o prietenă, un coleg de muncă și așa mai departe. În momentul de față vă văd ori pe un nou drum, da, pe zona aceasta profesională, ori așteptați bani de la drum, ori aveți o persoană în jurul vostru care face drumuri, un bărbat foarte influent, un bărbat care știe foarte bine să negocieze, un bărbat care are vorbele la el. E o persoană foarte suspusă, o persoană matură și o persoană care, eu simt aici că vă sfătuiește pe acest nou drum pe care voi ați ales să mergeți sau vă sfătuiește pe zona aceasta financiară, cum anume să faceți ca lucrurile să funcționeze mult mai bine. Cred că e un prieten sau un coleg de la locul de muncă. Dacă e vorba de o relație, nu văd foarte multă iubire din aceasta platonică aici, cel puțin în această perioadă. Văd foarte multă teamă, probabil teamă pentru acest nou drum, teamă pentru toată această poveste de aici. Iar în viitor aveți două arcane majore, magicianul și îndrăgostiții. O alegere foarte grea de făcut pe care o aveți în această situație, în următoarea perioadă. Și de asemenea văd aici foarte multă pasiune. Dacă sunteți femeie, atunci să știți că discutăm despre faptul că deveniți mult mai jucăușă, deveniți mult mai plină de viață, mult mai pozitivă și aveți foarte mult chef de a trăi, pur și simplu, de a face tot felul de lucruri. Dacă discutăm de un nou loc de muncă și un bărbat aici văd că vă susține, atunci da, să știți că reușește, vă ajută și ajungeți într-o poziție foarte bună. Iarăși, posibil pentru unii să fie vorba de această idee de a înșela, da? Dar nu neapărat că o faceți voi. Posibil să trăiți așa într-un mediu în care să aflați tot felul de aceste lucruri, tot felul de lucruri făcute pe la spate, ca să spun așa, de tot felul de învârteli pe acolo, în special pe zona aceasta emoțională sau pe zona deciziilor. Și ce mai văd aici este că veți deprinde niște înclinații spre ideea aceasta de negoț, spre ideea aceasta de a încerca să-i convingeți pe ceilalți. Și asta este foarte, foarte bine. Dacă sunteți doamnă, iarăși, posibil să aveți parte de o rivală, da? Dar nu-i neapărat pentru toată lumea. Depinde de situație. Dacă știți că se poate acest lucru, depinde la ce v-ați gândit voi. Interesant, dragii mei, și la voi sunt energii puternice, vă așteaptă un viitor frumos, luminos, vă așteaptă multe oportunități. Să mergem mai departe.
cei care au ales acest pachet de cărți. Și aveți așa, pe prezent, 7 de monede, regina de monede, regele de cupe, 5 de bâte în viitor, cavalerul de bâte și lumea. Wow, ce frumos! Lumea, da, foarte frumos. Foarte, foarte frumos. Și 3 de monede ca și energie generală. Zona grupurilor, zona prietenilor este foarte, foarte intens aspectată aici, în primul rând. Văd că aveți lângă voi un bărbat cu o influență mare asupra voastră, un bărbat iubitor, un bărbat calm, un bărbat care pur și simplu vă ajută. E un bărbat foarte blând. Și un bărbat iubăreț, da? Un bărbat iubăreț la modul general vorbind. Dacă sunteți bărbat, atunci posibil să fiți voi și să aveți de-a face cu o doamnă care este, sau cu o domnișoară, da? Care este darnică sau care stă bine din punct de vedere financiar, care este axată pe zona aceasta de finanțe. Dar la modul general vorbind aici, văd totuși o așteptare legată de bani, văd totuși o perioadă în care ori vă bucurați de abundență împreună cu cineva, cu niște prieteni, cu familia, la locul de muncă. Oricum ar fi, văd aici totuși două personaje foarte importante pentru voi, o femeie și un bărbat, care vă ajută din punct de vedere financiar. Acum, să știți că puteți să fiți și voi și să vă ocupați împreună cu cineva de împlinirea voastră, da? Poate de o casă, poate să faceți ceva, nu știu, pe zona aceasta de mâncare, zona aceasta de casă, da? Să vă ocupați foarte mult pe tot ce înseamnă zona aceasta terestră. Și văd că parcă învățați ceva. Învățați ceva. E adevărat, a fost o perioadă, văd aici, în care ați avut tendința voi așa să fiți mai negativiști, dar acum s-au rezolvat lucrurile și poate încercați pe cât posibil să vă vindecați, iarăși posibil și acest lucru, să aveți de-a face cu zona vindecării și să fie nevoie să și oferiți anumiți bani, da, în acest sens. Pe zona viitorului aveți 5 de bâte, cavalerul de bâte și lumea. Eu simt aici că se termină în sfârșit ceva anume din viața voastră. E adevărat, posibil să întâmpinați anumite dificultăți pe zona aceasta financiară sau pe ideea aceasta de stabilitate, de bogăție, însă văd aici că e posibil de asemenea să aveți tendința să vă aruncați cu capul înainte, să vă lăsați pe de o parte așa entuziasmați, da, și provocați de ceea ce se întâmplă. Și totuși văd aici un final definitiv, ori o călătorie peste hotare, o călătorie cu avionul sau o călătorie foarte îndepărtată, ori discutăm despre faptul că în sfârșit reușiți să terminați, da? Poate mai aveați ceva de încheiat, poate se întoarce cineva sau poate reușiți să încheiați o poveste cu o persoană care este mai imatură din punct de vedere al acțiunilor. Și asta este foarte bine pentru că reușiți și încheiați un ciclu. Văd că acum sunteți într-o perioadă în care învățați diferite lucruri și pe care le puteți pune în aplicare în următoarea perioadă. V-am spus, e posibil să fie cu o concurență, da? Ori la locul de muncă, ori într-o relație, dar lucrurile se rezolvă și se încheie și se termină cu bine pentru voi. Să vedem pentru cei care ați ales acest pachet de cărți. Și aveți așa 8 de spade, 5 de spade și 3 de spade. Wow, dar sunteți foarte dezamăgiți, dragii mei, poate în special pe zona aceasta amoroasă, că acesta este tarotul romantic. Hai să vedem în viitor. Aveți așa 6 de bâte, e cu bine până la urmă. Aveți 8 de cupe, ok. Și de asemenea aveți carul sau faetonul. Păi, dragii mei, aici eu simt că ori ieșiți dintr-un divorț, ori sunteți într-o situație foarte, foarte, foarte dură. În primul rând vă văd aici blocați, dragii mei, blocați cu inima frântă. Sunteți într-o situație în care văd că vi s-au făcut sau vi se fac foarte multe nedreptăți, pur și simplu, sau vă simțiți așa, la modul că tot ceea ce se întâmplă, faptul că sunteți izolați, faptul că nu vă puteți mișca, deci ceva vă împiedică aici să vă mișcați.
Ceva vă împiedică să faceți tot felul de activități și v-am spus că văd aici o dezamăgire. Parcă stați așa și vă uitați în gol, parcă stați și analizați și încercați pe cât posibil poate chiar să scăpați de o anumită persoană. Văd că cineva v-a dezamăgit tare mult și pentru mulți dintre voi eu simt că e vorba de zona aceasta emoțională, de zona dragostei. Și uitați ce transformare profundă aveți aici, 4 de spade. Ori treceți printr-o trezire spirituală, ori discutăm despre faptul că se termină pur și simplu această perioadă de așteptare cu moartea aici. Și tare tind să cred că sunteți provocați. Acum ceva se termină, ceva ajunge la un final. Acum poate suferiți după o persoană dragă pe care ați pierdut-o. Pentru unii dintre voi, pentru alții discutăm despre o relație. O relație care este destul de dezamăgitoare pentru voi și aici văd totuși schimbări radicale. Acum, ori că în sfârșit se termină relația, ori că în sfârșit scăpați de această perioadă a relației, da? Deci nu toată lumea se desparte. Dacă sunteți singuri, iarăși aveți șanse să cunoașteți pe cineva, deci se produce o transformare profundă și poate era cazul să înțelegeți și voi anumite lucruri, da? Anumite lucruri poate chiar legate de noi idei pe care să vi le faceți referitor la ideea aceasta de căsătorie, de cuplu, de sărbătoare, de ce nu? Și să vedem aici, în viitor aveți 6 de bâte, deci o victorie, văd aici, o veste bună, deci o bucurie mare de care vor mai ști și ceilalți și văd că totuși va fi nevoie să lăsați ceva în urmă sau pe cineva. O persoană foarte dragă vouă sau un anumit mod de manifestare. V-am spus, poate discutăm de ceea ce vă dezamăgește acum, că veți lăsa în urmă, da? Orică vreți, orică nu vreți și vă văd aici plecând la un drum. Faceți un drum împreună cu cineva, o călătorie, poate chiar vreți să schimbați ceva, cine știe, dar veți fi puși într-o poziție în care veți avea forța necesară să țineți iarăși 2 lucruri în frâu, 2 persoane, 2 situații, 2 relații, da? Și așa mai departe. E o perioadă bună. Acum posibil să cunoașteți o persoană de la drum, o persoană care la fel va fi nevoită să lase ceva în urmă. Da? E o etalare frumoasă, deci în ciuda faptului că sunteți acum foarte dezamăgiți și sunteți la pământ, să știți, dragii mei, că lucrurile se vor îndrepta. Lucrurile vor merge pe un drum mult mai bun. Mult mai bun față de cum a fost până acum. Și e adevărat, va fi ceva special acolo. Dragilor, eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, eu vă pup, vă iubesc și să ne revedem cu bine și la alte filmări.